la un nou episod de Minecraft. Nu suntem cu Luca, din păcate, dar nu este nicio haideți că încercăm să-l contactăm și ne vedem cu părerea. Din păcate, Luca nu va participa la acest episod, dar vom juca totuși puțin. Ia pe ce dificultate suntem, că sunt chiar curios. Deci nu uitați să vă abonați și să dați subscribe pentru mai multe episoade cu Minecraft. Dar în acest episod nu știu exact ce o să fac, o să mă duc într-o aventură mâine dimineață. De fapt, vom face noaptea asta, care este haioasă. Ne vedem dificultatea. Noi suntem pe pe easy. Noapte. O să facem o noapte pe hard. Nu glumesc, nu vrem să bubuim. Pe normal. Vedem cum o să descurcăm noaptea asta. Vedem un schelet. Dar nu uitați să vă abonați și să dați subscribe pentru mai multe episoade. Deci, o să urcăm ca să ne uităm atent. Bine. Da, este episodul 19. O să încercăm să ne aruncăm aici. Poi. Să vedem chiar să nu vină creeperul ăla la noi și să mâncăm 2 pui prăjiți. 2 pui prăjiți. Mai nu vede o văcuță aici. Pentru că putea să le înmulțesc. Oh. Nu mai vii acum. Nu mai vine nebunul. Aici o să ne luăm o sabie de fier. Deci, continuăm. Mi-a explodat unul de ăsta. Aoleu. Ai, de capă. Păi... trebuie să recuperăm din lumină. Cu lumină. Vine că am reacoperit astea. Trupește. Nu putea să văd niște. Yeah. Vai de mine. Păi, încă un lucru, nu uitați să dați like și subscribe. Deja am văzut că v-a plăcut foarte mult episodul 4. Am văzut că am strâns deja 5 like-uri. Așa că voi facem un episod mâine de Geometry Dash. Un live stream de 15 minute. Iată-mă, domnul Păienjenel. Domnul Păienjenel să cam crede șmecher. Țăc. Te crezi șmecher, mă? Nu te crezi șmecher? Domnule șmecherilă. Deci nu uitați să vă abonați și dacă v-ați abonat, apăsați și clopoțelul pentru notificări. Oleu. De asemenea, voi face un nou videoclip imediat. Cam atâta și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Eu sunt Bubu. Pa, pa!